Să zicem și noi, cum zicea David odinioară, și nu numai să zicem, să și facem. Te voi înălța, Dumnezeule, împăratul meu, și voi binecuvânta numele Tău în veci de veci. În fiecare zi Te voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău în veci de veci. Mare este Domnul și foarte vrednic de laudă și mărimea Lui este nepătrunsă. Câteva motive pentru care merită Domnul să-L lăudăm tot în psalmul acesta 145. Domnul este drept în căile Lui și milostiv în toate faptele Lui. Slăvit să fie Domnul! Amin. Domnul este lângă toți cei ce îl cheamă, lângă cei ce îl cheamă cu toată inima. Slăvit să fie Domnul! Amin. El împlinește dorințele celor ce se tem de El, le aude strigătul și îi scapă. Slăvit să fie Domnul! Amin. Gura mea să vestească laudele Domnului și orice făptură să binecuvinteze numele Lui în veci de veci. Și toți cei ce iubiți pe Domnul, spuneți împreună cu mine, amin. Amin. Aș vrea să înălțăm înaintea Domnului o rugăciune de mijlocire pentru cei ce sunt înlecați și în suferință. Timpul este foarte scurt. Atunci când avem multe probleme și când vrem să lăudăm mai mult pe Domnul, parcă tot mai mult se scurtează timpul. Dar să știți că timpul nu se scurtează. El își păstrează ritmul lui. Secunda nu se micșorează, nici nu se lungește. Dar atunci când se condensează lucrurile, ne dă impresia că e scurt timpul și nu avem vreme să facem câte ne-am propus. Aș vrea doar câteva lucruri să aduc la cunoștința dumneavoastră sau să ne împrospătăm, mai bine zis, memoria din nou cu câteva din lucrurile pe care Domnul Iisus Hristos le-a făcut când era în vremea noastră, ca să înțelegem și să avem deplină încredere în El, că și astăzi El a spus că i s-a dat toată puterea în cer și pe pământ. Și astăzi la fel face ca și atunci. Amin. Și pentru că vreau să aducem o rugăciune de mijlocire pentru cei ce sunt în necaz, în suferință, bolnavi, persecutați din pricina lui Dumnezeu și așa mai departe, câteva cuvinte ca să ne îmbărbătăm. Vreau să aduc aminte despre vindecarea fiului slujbașului împărătesc. În Ioan 4, de la 46 la 54, în Capernaum se întâmplă lucrarea aceasta, slujbașul aflat de Iisus s-a dus la el și l-a rugat să vină să-i tămăduiască fiul care era pe moarte. Ce a făcut Iisus? Nu s-a dus. Nu s-a dus. Foarte interesant. Te invită și să nu te duci. Domnul Iisus Hristos nu se-i spune altceva. Du-te, fiul tău trăiește. Și omul a crezut și copilul a fost vindecat chiar în ceasul acela. Slăvit să fie Domnul. Amin. O altă întâmplare. Un slăbănoc de 38 de ani. Ioan 5, de la 5 la 9 versetele. Iisus se oferă să-l vindece. El nu cere vindecare. Omul ăsta interesant să nu vine să ceară vindecare. El aștepta acolo. În Ierusalim, lângă partea oilor, era o scăldătoare numită Betesda. Casa îndurării, în limba română, se numea Betesda. Asta, Betel înseamnă casa Domnului, nu? Aici unde suntem noi. Betel înseamnă casa Domnului. Se duce la casa îndurării și acolo, în alea 5 pridvoare, erau foarte, foarte mulți bolnavi. După ce apa era tulburată de un înger, primul care intra în apă era vindecat. Asta era condiția. Să fii primul. Dacă ești al doilea, sau restul, nu mai avea efect. Tulburarea apei. Domnul Iisus se duce la el și întreabă, vrei să te faci sănătos? El nu a cerut îndurare, poate nici nu băga de seamă că e Iisus acolo. Nu scrie Biblia că el ar fi băgat de seamă că a venit Iisus. Dar Iisus merge și le întreabă, vrei să te faci sănătos? Și ascultați ce face el. Începe să se motiveze. Că nu are pe nimeni, că el în postura care e, până să ajungă la apă, alții înaintea lui și tot așa de multă vreme, nu știm de câte vreme stătea acolo. Și Domnul Iisus Hristos ne întreabă astăzi, vreți să vă faceți sănătoși? Dacă vreți să vă faceți sănătoși, nu veniți cu motivații la el. Veniți cu problema voastră. Slăviți să fie Domnul. Amin. Că el problema noastră o vrea, nu motivațiile noastre. La mormântul lui Lazar, dați piatra la o parte, de spus. Și iar au început motivațiile. Stai să spunem ceva. Uite, e 4 zile mort, căldurile astea. După 4 zile nu mai poți să stai lângă el. Cum? Mă, eu nu m-am întrebat cât miroase de tare.
Eu v-am spus să faceți ceva și aia ne spune Domnul Iisus în dimineața aceasta. Aia ce puteți voi face, nu așteptați de la El. Să iertați, nu așteptați de la El să vină să vă împingă să iertați. Să aveți o vorbire cinstită și corectă. Nu așteptați de la Domnul să vină să vă înveți El să o faceți. Trebuie voi să o puteți face. Vreți vindecare de la Domnul pentru cei dragi ai noștri? Nu așteptați să vină Domnul să vă îmbie cu ea. Cu toate că El poate să facă și asta. Veniți voi la El. Dați voi piatra la o parte. Puneți voi în fața Lui problemele voastre. Și Domnul categoric, conform cuvântului Lui, va rezolva problema. Amin. Orbul Bartimeu a auzit de Iisus că trece pe acolo. Și a început să strige cât îl ținea gura. Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine. Și bă, taci. Diavolul întotdeauna când Iisus vrea să te ajute și tu îi ceri ajutorul, îți spune taci. Să nu faci greșeala asta. Atunci se strâși mai tare când El spune taci. Când ai reușit să treci peste vocea diavolului, te aude Iisus. Și El nu stă nepăsător, slavit să fie, nu? Amin. El vine și te rezolvă. Pentru că ăsta e scopul Lui. Să mântuiască, să vindece, să scape cei pierduți. Să aducă la viață cei morți. Slăviți să fie Domnul. Amin. Dacă aveți probleme care nu pot fi amintite în biserică, sunt și situații din astea. Ce ziceți? Domnul le ascultă? Dacă le aduceți în taină? Amin. Vă dau un exemplu. Am cunoscut o femeie bolnavă. De mulți ani avea o scurgere de sânge. Și în mintea ei, după ce și-o gădat toată averea cu toți medicii și-o mâncat toți banii care au putut avea, și starea ei era din ce în ce mai rea, pentru că boala avansează, ea nu stă pe loc. Și când nu mai a avut nimic, o zis ea, mă, mai am o șansă. Dacă eu mă duc și mă ating de haina lui Iisus, eu cred că mă vindec. Bani nu mai a avut, alte lucruri materiale care să-i facă cadou, nu mai a avut, nu mai a avut nimic, scrie Biblia că și-o gătat așa. Și s-a dus pe furiș. Și în mintea i-a zis, măcar să mă ating de poala hainei lui. Slăvit să fie Domnul. Și dimineața aceasta, veniți și voi, dragii mei, cu dorința aceasta, măcar să vă puteți înălța glasul spre Dumnezeu, în numele Domnului Iisus Hristos. Și tot ce vom cere cu credință, vom primi, slăvit să fie Domnul. Și femeia aceasta se duce și prin înghesuiala aia mare își face loc și întinde mâna. Și în momentul când se atinge de Iisus, automat se naște o întrebare și Iisus era acela care pune întrebarea. Cine s-a atins de mine? Și ucenicii întreabă, păi acum mai întreb tu ce se atinge de tine? Când toți te îmbulzesc și toți te ating, cum mai întreb ce s-a atins de tine? Însă Iisus știe un lucru, iubitul meu, frate și soră. Când vin înaintea Domnului cu o problemă în mod adins, El știe de ce ai venit. Și femeia aia a fost dată de gol. Că Domnul Iisus Hristos a spus, în momentul când cineva s-a atins din mine a ieșit o putere. Dacă nu vii la Domnul Iisus Hristos cu interes, puterea Lui care te poate vindeca nu vine. În dimineața aceasta, eu, personal, și vă îndemn și pe dumneavoastră, indiferent de problema cu care ați venit înaintea Domnului, sau care o aveți pentru aproapele vostru, sau pentru cel din familia voastră, veniți cu încredere, căci Domnul va întreba, cine a deschis gura și mi-a cerut mie lucrul ăsta? Și când se uită și te vede, îți rezolvă problema. Pentru că și la femeie, nu a mustrat-o, nu a spus, te-ai atins, ești vindecată, nu, hai încoace. Hai că acum trebuie să-mi plătești. Pe cum crezi tu că așa merge? La Dumnezeu nu merge așa. La Dumnezeu merge cu inimă sinceră și curată și cu credință. Și rugăciunea fierbinte a celui neprihănit, Domnul o ascultă. Amin. Deci haideți să ne ridicăm în picioare și dacă sunt cauze care pot fi amintite cu voce tare, aici în biserică, să fie aduse la cunoștința bisericii și intervenim înaintea Domnului împreună toți. Și Domnul ascultă că El își ține promisiunea și cuvântul, slăvit să fie Domnul.